aprins în sfârșit de octombrie, candela își presoară grav lumina într-o pomenire. Lacrima din ochiul trist al neamului amare urme lasă pe obrajii vremii azi și dincolo de mâine. Durut și arțarul blestemat din calea veșniciei plânge cu frunzele cei cad, mâhnit și mor peste mormântul lor. Iar ei au plecat cum pleacă focostârci în toamnă și în primăveri nu vor mai reveni. Doar inimile sâgerânde le-au lăsat acasă, pe pământ, ca vamă în marea trecere din zborul frânt, 2 frande aduse acestui neam, să le avem pe veci în inimă și în gând. Trimiși de cel de sus din doină, din colindă, ei sufletele ni le-au alenat cu patimă divină, prin oblojiri de cântec, edenică licoare, proaspătii zbor într-o neamului vigoare, în zilele rândite deșteptări, devenit argintei noastre întremători de scântec. O, câtă mărăciune și întristare curgea din strunele ghitarei lui. O, câtă suferință și durere venea din vocea psaltică a ei, încât chiar zingurul de pe mândrul tricolor încerunchea în fața cântecului lor. Ce oblăduitor se răsfăța peste mulțime, trezind din somnul lung de moarte un popor. Nădejde, demnitate, mândrie și onoare, rugă și credință ne izbândă în melodii ce până la lacrimi te frământă. El a donat o leac cu o sârdie de oștean de pază la cotare, ce pentru o țară inima îi cântă. Ea reaprinse candela în căscioare și îmbatră focul datorită ei. Înflăcărați au ars ca 2 torțe, lumina îndreptând-o spre a topi în suflete siberile de gheață. Și multe au mai avut a reușit, dar timp nu le-a ajuns, căci ei plecatau prea devreme încolo, prea de tot tineri, i-a îndemnat-o cheile lui Domn Cerescu, de parcă se grăbeau să afle în înalturi ce o să zică, cum o să-i judece poetul nostru, domnul Eminescu. Stimați oaspeți, public, vă zicem bună ziua și bine ați venit la serata muzical-literară de excepție dedicată celor 2 martiri ai neamului românesc, Ion și Doina Aldea Teodorovici. 2012 este declarat de către Guvernul Republicii Moldova anul Ion și Doina Aldea Teodorovici. Este anul când se împlinesc 20 de ani de la moartea tragică a legendarului Popov. Ion și Doina. Doina și Ion. 2 vieți și o singură iubire. Onorat public nou ca dumneavoastră, sunteți un public ales, constituit în mare majoritate din profesori, din cei care sunteți legați cumva de școală, de aceea o să rugăm pe domnul Sergiu să vă interpreteze pentru început cântecul Iubiți învățători, cântec muzical căruia a fost propusă de Ion Teodorovici. Cântecul cu
învățători, iubiți învățători, trec anii și zboară departe de școală, de ultimul sunet de noi auzit, dar dorul de bancă din școala natală în sufletul nostru mereu va înflori. Cântecul cu vorba voastră scriu, graiul vostru este veșnic viu. Pe aripi de gând vă scriu de atâtea ori scrisori, iubiți învățători, iubiți învățători. Iarăși vă cer o povață, copii însetați pe sfântosul cuvânt, cu voi împreună ce mândru se înalță, dulcele grai pe străbunul pământ. Cântecul cu vorba voastră scriu, graiul vostru este veșnic viu. Pe aripi de gând vă scriu de atâtea ori scrisori, iubiți învățători, iubiți învățători. Cântecul cu vorba voastră îl scriu, graiul vostru este veșnic viu. Pe aripi de gând vă scriu de atâtea ori scrisori, iubiții mei și dragii mei învățători. Mersi. Visuri, drumuri, aspirații, stele, lacrimi, cântece, două ființe care și-au lăsat amprentele tălpilor pe aceeași porțiune de pământ, semănând lumină și dragoste, dragoste și cântec, cântec și aspirații, sete de viață și creativitate, cântec, mult cântec, sublim cântec, dumnezeiesc cântec. Dumnezeu a vrut ca să ne ia mai aproape de dânsul, pentru că vorba lui întreagă și lui Dumnezeu îi plac oamenii buni. O vorbă înțeleaptă, însă una veche, latină, spune că despre cei morți trebuie să se vorbească numai despre bine. De aceea, în continuare, vă propunem să ne amintim de toate momentele frumoase, excepționale, valorice din viața și activitatea celor două mari personalități ale culturii noastre. Stimate Doamne și Domni, venim să vă spunem, să vă amintim de fapt că fiecare dintre noi s-a născut într-o familie, a crescut, a primit o educație, a făcut studii la anumite școli, dar nu fiecăruia este dat și nu fiecare poate să-și transforme numele comun într-un nume propriu. Ceea ce le-a reușit acestor două mari personalități este tocmai acest lucru. Prin tot ceea ce au făcut ei în scurta lor viață, prin tot ceea ce au adus ei nouă, fiecăruia dintre noi, de fapt, și-au crescut numele. Au știut să transforme un nume simplu de Ion, un nume simplu de Doină, într-o Doină și Ion Aldea Teodorovici.
Invităm în continuare prezentatorii ca să vă reamintească unele date biografice ale lui Ion și Doinei Aldea Teodorovici. Ion Aldea Teodorovici, compozitor, interpret, 1954-1992. Data, locul nașterii. 7 aprilie 1954, orașul Leova. Studii. Școala Internat de Muzică Ștefan Neaga, Colegiul de Muzică din Tiraspol, Institutul de Arte 1987. Experiență. Saxofonist în formația contemporană, conducător al formației de arte, conducător artistic la Teatrul Mihai Eminescu. Creație. Peste 300 de cântece patriotice, lirice, pentru copii și muzică pentru film. Ioana, Desidentul, Ce te legem codrule, piese de teatru, Fântâna Anghelinei, Andrei Burac, Grădina Dragă Constăteanule, Malarciuc, Abecedarul, Tata, Pomul Vieții, Dumitru Matkovski. A scris muzică instrumentală, simfonică, rapsodie, variații pentru pian, quintet pentru coarde, muzică pentru copii. Distincții. Laureat al premiului Boris Glavan, a festivalului al 12-lea al tineretului și studenților de la Moscova. Artist emerit al Republicii Moldova, decorat post-mortem cu Ordinul Republicii 1993. Doina Aldea Teodorovici, interpretă 1958-1992. Data, locul nașterii. 15 noiembrie 1958, orașul Chișinău. Studii. Școala numărul 1 româno-franceză din Chișinău, 1975, Facultatea de Filologie, Universitatea de Stat, 1980. Experiență. Profesoară de folclor, literatură moldovenească veche și universală la Institutul Pedagogic Ion Creangă și Institutul de Arte din 1982, interpretă de muzică ușoară. Interese. A studiat pianul de la 6 ani, dansatoare amatoare în ansamblul de dansuri populare moldovenească. Turnee în Uniunea Sovietică, Germania, Mongolia, Algeria, Cuba, Iugoslavia, traduce la studioul Moldova Film din limba rusă în română. Distincții. Artistă emerită a Republicii Moldova, decorată post-mortem cu Ordinul Republicii în 1993. Ion și Doina. Doina și Ion. Altar al dragostei, al muzicii Iambon. Ion și Doina. Doina și Ion. De când e neamul nostru pe pământ, de când își spune dorurile în cânt, nu s-a simțit atât de vădurit, prădat spiritual, nenorocit, ca în ziua morții lor, neîngâiat, de parcă trup din trupul i-au tăiat. Două nume, o piatră de izvor, un simbol al unui vechi popor, o durere, un pierdut balzam, două mere coapte pe un ram, două lacrimi ale unui neam. Ion și Doina. Doina și Ion, altar al dragostei, al muzicii în voi. Ion și Doina. Doina și Ion. Pentru aceste două mari personalități, într-adevăr, căsătoria a fost mai mult decât o simplă căsătorie, a fost privită ca un altar. După ce se căsătoresc, devin un tot întreg. Și asta se întâmplă tocmai datorită faptului că Doina
Pentru Ion n-a fost o simplă femeie, n-a fost femeia cu care urma să se căsătorească și alături de care urma să-și ducă viața, ci a fost o muză. O muză care în permanență l-a inspirat și, datorită prezenței acestei muze în viața dumnealui, în această perioadă, când s-a căsătorit, scria, compunea, cu o viteză excepțională cântece de dragoste. Dar marea tragedie a destinului lor a fost că televiziunea moldovenească de fiecare dată le respingea cântecele. Ei însă nu s-au lăsat bătuți și acolo unde este o tragedie, numai decât că vine și un noroc. Tot în această perioadă, Ion și Doina de Teodorovici îl întâlnesc pe marele dramaturg Dumitru Matkovski, cu care încep o colaborare frumoasă și în urma căreia apar multe piese muzicale la piesele de teatru, de fapt, ale lui Dumitru Matkovski, și tot în acest timp apar textele pentru cântecele Bucurați-vă și Focul din vatră. Eu sunt sigură că fiecare dintre dumneavoastră, cel puțin refrenul la cântecul Bucurați-vă, îl cunoaște și o să vă rugăm, însoțiți de muzică, să interpretăm împreună refrenul pentru a ne crea una dispoziție. Dar înainte de asta, eu vreau să vă atenționez. Vreau să vă mai amintesc că aceste două mari personalități au mai colaborat și cu scriitorii Anatol Codru și Anatol Ciocanu, dar au devenit cunoscuți pentru întreaga lume, dar mai ales pentru ei a fost foarte important ca să-i cunoască lumea simplă și acest lucru s-a întâmplat atunci când i-a cunoscut pe Gheorghe Uschi și pe Maria, soția acestuia, cu care împreună dădeau spectacole prin satele Republicii Moldova. Mai târziu, însă, Dumnezeu îl scoate în cale pe marele poet Grigore Vieru. Iată, datorită lui Grigore Vieru, Ion și Doina Haldea Teodorovici vin pe marea scenă a Palatului Național. Se întâmplă acest lucru în anul 1985 și aici cântă cântecul bine cunoscut de dumneavoastră, O serenadă. Noi avem doi interpreți care au învățat acest cântec și vă rugăm împreună cu ei să cântați și dumneavoastră. O serenadă. Cântă minunat tânjitor, ca trenacuri în urmă, cântă-n pacea nocturnă, cântă-n pacea nocturnă glasul lor. Ce-a fost dragă cândva, nu să nu uităm, și mereu cu iubire să admirăm. Serenade să cântăm. O serenadă, unde ești tu, serenadă? Ești nebună să arată, fără glasul tău sonor. O serenadă, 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 în misterul se iadă, farmecul chitarelor. Sunt la fel de aromitor, visător, ca acum între veacuri se așterne pe lacuri, se așterne pe lacuri floarea lor.
și mereu cu iubire să admirăm. Pentru oameni smarade, pe serat serenade, pe serat serenade să cântăm. O serenadă, unde ești tu serenadă, este lumea se arată, fără glasul tău sonor. O serenadă, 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 în misterul seriadă, farmecul ghitarelor, farmecul ghitarelor. Pentru că ea este participantă la concursul internațional Maluri de Plumb, ediția 1-a, care s-a desfășurat în orașul Munteni în luna mai anul curent și ea este deținătoarea locului 1. Despre specificul acestui concurs și despre faptul cum a ajuns ea să participe la acest concurs și cum a ajuns să ia locul 1. Mulțumesc. Am avut mare onoare să fiu delegată din orașul Fălești, de la școala muzicală, împreună cu Gabriela Matkovski, să participăm ambele la un concurs internațional de muzică ușoară, dedicat marelor regretaților Doina și Aldea Teodorovici, care s-a desfășurat în orașul Ungheni la 25 mai și am interpretat piesa Eminescu și Stai lângă mine, mamă, din repertoriul Mădălinei Emanuele. Am avut o experiență de neuitat, numai emoții pozitive. De asemenea, au participat concurenți de pe ambele maluri ale Prutului, România și Moldova. Din România au fost de la Iași, Bârlad, Piatra Neamț. De la noi din Moldova au fost copii de la Fălești, de la Ungheni, de la Strășeni și sunt foarte bucuroasă că am fost și eu laureat acestui mare concurs. Mulțumesc! Președintele juriu a fost fiul regretaților Doina și Aldea Teodorovici, Cristi Teodorovici, împreună cu mama Doina Teodorovici, Eugenia Maria. După cum se cunoaște, anii 1990 sunt anii eliberării noastre naționale, sunt anii de formare a conștiinței și identității noastre naționale. Ion și Doina Aldea Teodorovici au fost angajați în deplinătatea cuvântului, a sensului cuvântului de a se angaja în această luptă și au promovat prin tot ceea ce au făcut valorile naționale de revenire la limba noastră maternă, la alfabetul latin, la tricolor și la istoria neamului nostru. Reprezentativ în acest context este cântecul Răsai, pe care o să-l ascultați. Dragul mia de
cântece. În acel moment au apărut lucrările Reaprindeți candela, Putna, Mănăstirea Căpriana, Suveranitate, Lopotele Învierii, Sărut femeie mâna ta și Pentru ea. În 1991, după ce au cântat pe Piața Marii Adunări Naționale, Ion și Doina urmau să participe la festivalul de la Mamaia. Înainte de a se începe acest festival, Doina a luat microfonul și a spus publicului: "Vin aici, direct din Piața Marii Adunări Naționale din Chișinău, să vă aduc salutul libertății noastre." O să vă rog să aveți răbdare, să ascultați unul din aceste cântece care au fost scrise în timpul războiului din Transnistria, și anume Pentru ea. Pentru ea la Putna clopot bate, pentru ea mi teamă de păcate, pentru ea e bolta mai albastră, pentru limba noastră, pentru ea e bolta mai albastră, pentru limba noastră. Dumnezeu prima oară când a plâns peste astre, El a plâns peste țară cu lacrima limbii noastre. Dumnezeu prima oară când a plâns peste astre, El a plâns peste țară cu lacrima limbii noastre. Pentru ea din surse, cer din spații, pentru ea puternici sunt Carpații, pentru ea e caldă vatra Poamei, pentru limba mamei, pentru ea e caldă vatra Poamei, pentru limba mamei. Dumnezeu prima oară când a plâns peste astre, El a plâns peste țară cu lacrima limbii noastre. Dumnezeu prima oară când a plâns peste astre, El a plâns peste țară cu lacrima limbii noastre. Schlager al anilor 1980 l-a scris tandemul Grigore Vieru, Ion Aldea Teodorovici, care a devenit imn închinat celor deportați. Istoria nu e simplă, povestea autorul acestor cuvinte, Grigore Vieru. Nu am avut rute izgonite în Siberia, dar cunosc calvarul prin care au trecut atâtea și atâtea vieți omenești. După ce am scris versurile, m-am gândit că numai Ion poate să zidească o melodie dumnezeiască, pe care numai el o putea plăzmui. Vin să vă aduc în fața dumneavoastră un alt participant la concursul Festival Mamul de Furt. Este Gabriela Markovski, care a fost pregătită de mămica ei, Nelly Markovski, și însoțită de tăticul ei, Oleg Markovski. Astăzi, întreaga familie prezentă aici să vă creeze dumneavoastră bună dispoziție. O rugăm pe Gabriela să ne interpreteze cântecul Reaprindeți candela. Reaprindeți
au devenit imnurile noastre de credință românească, în jurul cărora ne vom aduna mereu. Creația lor, ca și viața, rămâne să ne fie un model de comportament. Doina și Ion au cântat tot ceea ce avem noi mai scump și mai de preț. L-au cântat pe Dumnezeu, au cântat-o pe mama, l-au cântat pe Eminescu. Ei au fost mereu cu gândul la patrie, la grai, la istorie și la neam. Moartea dură însă a făcut ca multe dintre cântecele pe care le-a compus Ion, noi să nu le putem audia în interpretarea lui. Deci au rămas acolo undeva în sertare. Au avut grijă mai târziu muzicienii să le prelucreze și să le aducă până la noi. Unul din cântecele pe care nu l-am auzit în interpretarea lui Ion, dar poate și-ar fi dorit foarte mult ca să-l cânte, a fost cel intitulat Iertare și pe care Maria Codreanu a încercat să-l învețe și să-l interpreteze acum în fața dumneavoastră.
amintesc-ul tău chip, graiule. Nimilos a fost destinul, iar noi nu te-am apărat. Te-a rănit bărbat străinul, te-a rănit bărbat străinul, te-a rănit bărbat străinul. Fiii tăi te-au supărat. Au cântat la Podul de Flori, unde făceau cunoștință cu Andrean Păunescu, care rămâne fascinat de Ion și Doina și cântecele lor. Ambii au pus un pariu, că e timp de o oră să fie scris un text extraordinar și pus pe note. Astfel, preț de o oră, s-a născut acel cântec fulger de zile mari, care demonstrează puterea creatoare a celor doi titani, Ion și Andrean Păunescu. Da, e vorba despre cântecul Malcă de Brut, pe care să-l interpreteze. Un fragment, un fragment. Curge prutul între noi și plânge, că e greu și lui la fel e greu. La un val de apă plin de sânge, bietul prut uitat de Dumnezeu. Lumea se mai schimbă, se mai naște, e ghimpată sârma dintre frați. Vom avea și noi o zi de Paște. Hai, români din moarte înviați, arde peste prut, ridică frate. Ochii tăi de-a dreptul ochii mei, le vom face rând pe rând pe toate. Dacă eu mai vreau și tu mai vrei, malul de prut apă-și bea. Poezia celebrului și mult regretatului cuplu Doina și Ion Aldea Teodorovici, scrisă de soții Iraida Codruță și Valeriu Darie în noiembrie 1992, Chișinău, Spitalul Salvării. S-au stins din viață doi sublimi artiști. Ne-au părăsit așa, în mes de toamnă. Ești, Basarabie, din nou cu ochii triști și-ți curge lacrima ca rouă de pe poamă. Spre sânul dulce îți luară zborul copiii tăi ce te-ai iubit mereu, dar prea frumos cântat-o tricolorul de te-au luat în cerul Dumnezeu. Și, Doamne, ți-au cântat și începutul făcut de Tine și n-a fost în zadar. Ei primii au trecut prin ceruri prutul, fără soldați și sârmă de hotar. Ce vis urât! Azi ne privesc din poze, dar știu, chiar cerul zilnic să ofteze,
Ion s-a dus la maică sa cu un braț de roze, iar Doina n-a putut să nu-l urmeze. Ascult, sărut femeie mâna ta, alături de îndurerații frați. Întoarce-te, Ioane, și nu ne întrista, cel mai bărbat dintre bărbați. Și trei culori răsună de te apasă, cad de pe ramuri frunzele de tei. Te rog, Doinițu, întoarce-te acasă. Cea mai femeie între femei. Întoarce-i, Doamne, că e prea de ajuns ne este fără ea povara grea. În locul lor mă ia pe mine sus și îngăduie-i să-și revadă țara. Din anul 2003, la Chișinău, se organizează festivalul concurs internațional de muzică ușoară, Două inimi gemene, un festival creat și desfășurat în memoria lui Ion și Doinei Teodorovici. Ținând mână o diplomă de excelență a unui participant la acest concurs, este tot păreștean de-al nostru, este domnul Sergiu Probă, care s-a întors de la acest festival în 2003, la 15 noiembrie, cu diploma de interpretare, ocupând locul 3. O să-l rugăm acum pe domnul Sergiu să vă spună câteva cuvinte despre acest festival concurs și, bineînțeles, o să-l rugăm să ne cânte cântecul Iartă-mă. Este un cântec, cred că, preferat de fiecare dintre dumneavoastră. Tot timpul, domnul Sergiu. Vreau să vă spun ce pot să vorbit, că în anul 2003 a avut loc prima ediție a festivalului de concurs internațional de muzică ușoară, Două inimi gemene, în memoria lui Doina și Ion Teodorovici. Deci, cu ajutorul secției de cultură a orașului Fălești, personalul doamnei Nigăriu Ludmila, am fost ajutați să particip la acest concurs și rezultatul preselecției, deci am fost admis ca participant. Am fost undeva, mai să mă greșesc, 15 participanți, deci am avut mare onoare să avem un juriu foarte, să vă spun așa, în care componență a intrat Cristofor Albu Teodorovici, care era președintele festivalului, era Grigore Vieru, președintele de onoare a festivalului, era maestru Constantin Musnar, era așa, decedatul lui Mihai Logan și de acum Liviu Știrnu, Neli Ciobanu și alții. Deci, pentru dumneavoastră a fost o hotărâre foarte grea, să vă spun, pentru că toți participanții au avut posibilități foarte bune și au fost foarte puternici. Și fiecare membru al juriului își pune cuvântul pentru unul dintre înși. Au fost așa un timp până s-au găsit un numitor comun. Și în rezultat, deci, au hotărât să pui câte două interpreți pe fiecare unul. Deci, premiul mare, dacă țineți minte, l-a luat Pavel Parfeni, care s-a realizat ca muzicant cu ziua de azi, toată lumea o cunoaște. Deci, după el a fost Gicu Cimbir, cu Alena Triboi, a fost Laurențiu Popescu și premiul 3 am fost eu cu Cristina Țepeș. Am interpretat două piese. Una dintre dânsele a fost Iartă-mă, lui Doina și Ion Teodorovici. Și a doua Iubiți învățători, care eu deocamdată nu știam că le aparține lui Ion, am trimis-o pur și simplu ca spre preselecție. Și mi s-a anunțat că această piesă tot îi aparține lui Ion Teodorovici. Și am fost foarte bucuros și am interpretat amândouă piese a lor. Cerința era una, dar am interpretat amândouă piese și am fost premiat cu diploma aceasta de excelență care ați văzut-o. Pentru mine, să vă spun, a fost importantă participarea, nu a fost importantă această diplomă, dar dacă de acum o am, eu mândrețe pentru mine mare. Vă interpretez cântecul care l-am interpretat atunci, care se numește Iartă.
Iartă-mă că lângă tine eu nu sunt. Iartă-mă cu ochii străzi mereu la drum. Iartă-mă de atâta timp nu ne-ai văzut. Rozele nu ție, mamă, ți le-am dus. Pozele nu pe tale întreb le-am pus. Cântece nu pentru tine eu am scris. Iartă-mă de altă unde s-ai vis. Iartă-mă, seduc ținând cocoarele. Iartă-mă, asfinte rege soarele. Iartă-mă, e timpul, nu știu cum, grăbit. Iartă-mă, nu de-ajuns eu te-am iubit. Rozele nu ție, mamă, ți le-am dus. Pozele nu pe tale întreg le-am pus. Cântece nu pentru tine eu am scris. Iartă-mă de alta poveste-i vis. Ție, mamă, ți le-am dus. Pozele nu pe tale întreg le-am pus. Cântece nu pentru tine eu am scris. Iartă-mă de altă ori să-i vis. Iartă-mă pe alta ori să-i vis. Mersi mult! Două suflete pereche, două inimi gemene. Indubitabil formează lista trimișilor de sus pentru cei din Moldova. Au venit pe această lume și au marcat destine prin creația, prestația și credința lor. Au convertit zeci de suflete să-și iubească limba românească, scrisul latin, să-și închine să se închine la lucrurile sfinte, să-L reînfieze pe Eminescu, să-și respecte neamul și țara. Au știut ca nimeni alții să comunice duios, profund și tulburător care sunt acele adevărate valori ale unui om
și ale unei națiuni care fac parte din eternitate. Bucurați-vă, cerul, căci a venit la voi o pereche frumoasă, un cântec fără pereche. Doina și Ion. Ion și Doina, două vieți și o dragoste. Doina și Ion, două inimi gemene. Ion și Doina, o veșnică tinerețe. Doina și Ion, două suflete pierite. Ion și Doina, aliații celui de sus. Doina și Ion, îngeri păzitori ai neamului românesc. După cum v-ați convins, cântecele marilor interpreți n-au încetat să fie cântate și ampliate, nici chiar astăzi, când numărăm 20 de ani de trecere în eternitate a lor. Continuatori ai cântecului lor sunt multe alte personalități la fel de sufletiste. Întâiul am putea să-l numim pe Cristi, fiul lor. De asemenea, trebuie să vorbim astăzi și despre Eugenia Marin, mama Doinei, care și-a adus aportul extraordinar de mult pentru organizarea la noi în Republică a festivalului concurs internațional, accentuez internațional, două inimi gemene, după care nu trebuie să dăm uitării numele Dariei Radu, numele Anastasiei Nazariuc, numele lui Ion Stăceanu și numele multor altor interpreți. Ion și Doina au plecat de printre noi, dar steaua lor se ridică tot mai sus și luminează tot mai aprins pe cerul albastru al muzicii noastre ușoare. Critica muzicală spune că un cuplu mai talentat în muzica noastră n-a avut, sau n-a fost, mă scuzați, n-a fost în ultima jumătate de veac. Atât cât va trăi cântecul lui Ion și Doinei Albert Teodorovici, noi, ascultătorii, suntem siguri că vom avea numai pse albastre. După cum cunoașteți, în repertoriul acestor interpreți este și cântecul Seara, Seara Albastră. Mă uit la dumneavoastră și probabil este unul din cântecele tinereții dumneavoastră, este unul din cântecele petrecerilor la care ați participat dumneavoastră și o să vă rugăm acum, însoțiți de toți cântăreții zilei sărbătorii noastre, să interpretați și dumneavoastră acest cântec Seara, Seara Albastră. Noi să vă rugăm pe voi mari cântăreți să dați tonalitatea, că noi de numai voastră. Toți bucurați poziție. Seara, seara albastră, cade, cade pe pământ. Arde steaua noastră, arde, arde lumine. Seara, seara albastră, tu ești seara noastră, taina de dor. Stele arde, arde, arde strălucitor. Seara, seara albastră, tu ești seara noastră, taina de dor. Tot pe stele arde, arde, arde strălucitor.